Bună v-am regăsit, dragi spectatori, și mă impresionați. Pe ultimul video care am văzut, am făcut 3 like-uri. Super. Acum, cum am spus, ne-am ținut promisiunea. Astăzi o să vă arăt Free Fire-ul meu. Tot ce am. Mă, da. Cum să începem? Oamenii ăsta: Shiro, Moco, Timur, Maxim, Kelly, Tiva, Stefi, Miguel, Olivia, Sofia, Liza, Nikita, Ford și Antonio și Maritum. Eu știu și eu, ea, pățanașul vostru, știi și trebuie să fac. Și astăzi uitați ce am. Am căcatul astea. Și lângă mine este Game Max, așa-i? Da. Și uitați-vă, că am asta. Opa, uitați. Bam. Uitați, și asta. Și astea. Eu nu cam de mult joc, de atunci când am început Shiro. Uitați, ăsta de mult, nu cam este de mult. Și de la asta de la fotbal cariu și asta de la incubator. Mie cel mai mult cu desa îmi place, numai că nu cam joc. Și asta și mi-a picat dintr-un spin. Mai ales asta mi-a picat pe două accounte în primul rând. Asta, ieta. Asta. Când șleapci, tufa, bam. Și ăsta. Bam. Ăsta de la cowboy. Ce să vă mai arăt? Ia că niciun. 1, 2, 3, 4, 5, wow, mai ales asta. Bam. Ăsta. Voi nu știți. Ia că eu fac pentru skin-ul ăsta. Că ăsta, pantalonii ăștia nu știu de unde. Și asta este. Uitați, hop. Tap. Rast. Ăsta. Iată. Uitați, scuzați-mă că așa de mult eu, că așa de răbd fac, pentru că am puțin loc în telefon. Uitați-vă, ia că eu până când sunt aici. Geanta. V-am arătat ceva. Dacă ați văzut, eu cu ceva zile în urmă am făcut diamantul, almazul. Am ăsta și uitați eu ce fac capul este cu foc. Hai că să vă uitați numai ce când jucam. Maxim AP 1234, adică Game Max, așa-i? Da. Haide, și numai eu, tot grești pe acolo. El tot face un video și grăim amândoi, dar și ăsta n-are cât de când. Da, acum o să facem o pauză, că nu știu ce. Facem pauză. Pauză, căcătuză. Asta mai mult stau cu dânsă pentru că e interesant. Și groza. XM8. Da, și ăsta tot este. Nu atât. Mi-a picat skin-ul ăsta la infinit. Mai departe, skin-ul ăsta. E atât de tic de acolo. Da, v-am spus eu că am skin-ul ăsta. Am făcut o pauză și am început înapoi. Am ăsta. Și ciudat de ce nu l-am pus. Uitați, iată, pe 5, eu numai cu asta joc. Numai cu asta. Ia, hop. Tâi, mă, ce frumos. Văd unul, prieten. Da, ați văzut în... nu, voi n-ați văzut, stați un pic. Stați, iată, stânga Cronosa. Și altceva nu este nic.
Oh, noi deam facem de 5 minute. Haide să mă grăbesc. În cap. Să uite. Hop, hop, hop. În cap. Uite, ăsta. A. 8. Ăsta. Cel mai mult ăsta. Dar nu cam. Ăsta cel mai mult îmi place. Ăsta. Вот, iată. Mie îmi place fraierul ăsta bărbatul pentru că eu sunt zodia Scorpion. Ia, Rust. Asta. Nu mai mult joc cu asta, pentru că asta e super legendar. Mă duc. Și el mai mult mă sunt interesant la urmă, dar am spalit o leac. Iată. Rust. Ne-a picat McLaren. Ăsta. McLaren nu știu ce este, nu știu, nu mi-aduc aminte ca să-l iau, dar... Ce să vă mai arăt? Nu știu, v-am arătat tot. Uitați-mi prin magazin. Prin magazin, așa ceva. Da. Ești fată, dar nu cred că să ajungă timp. Ba da. Am făcut-o pe 2 muco. This is the palace kick. I'm going up against. I love you. Would you mark here? Iată. Ăsta. Mai ăsta și ăsta. Dragi Și asta. state un pic. Și ăsta. Pam. Da. Sayonara boia și mai am. Hop. Și iată. Și ăsta. Și ăsta. Wow. Cum asta nu-mi place cam puțin cum am făcut-o. Asta. Poca, prieteni. V-a plăcut video acesta? Și Puneți like. am și să începem. Până v-am regăsit. Dacă să vă arăt eu un lucru, nu v-am arătat așa interesant. Iată, picat. De la diamant, rechinul ăla. Și McLaren, care toți o au. Ce să vă arăt? Nici am... Mai am de făcut mult, dar nu vreau. Another lap Completed. Și cred că v-a plăcut, dragi prieteni, videoul ăsta. Și mai puneți, haideți data asta să facem 4 like-uri. Maximum 4 like-uri. Ori 2. 3 ori 2. 3 ori 4. Și la revedere. Dacă v-a plăcut, spuneți like-uri, multe comentarii și pa.